Te salut, Liviu! Salut, Viorel, bine ai venit la noi. Bine te-am găsit și îți mulțumesc că m-ai primit la tine. Oricând, cu mare plăcere. Suntem în Oșorhei, lângă Oradea, județul Bihor, locul unde legenda Uriașului de Salonta a devenit realitate. Da, putem spune așa, deoarece legenda Uriașului de Salonta, din documentările mele, începe undeva în anul 1900, de documentare a Uriașului de Salonta, începe undeva în anul 1963, când Peter Fi, marele economofil, cutreierând câmpiile de vest, i-a atras atenția un porumbel de talie mare, care era denumit Uriaș de Salonta și care era crescut prin crescătoriile țăranilor, atât ca și porumbel de frumusețe, cât mai ales de utilitate, fiind un porumbel de talie mare. Până la anii 90, acesta putea fi văzut numeros, special în orașul Salonta, care este și orașul meu natal, și în împrejurimi, în satele din împrejurimi și, din câte m-am documentat eu, chiar și în satele din țara vecină, din Ungaria. Ei, după Revoluție, având în vedere conjunctura economică, rasa a început un declin și crescătorii, cât mai puțini au fost care au mai deținut exemplare. De aici, toți specialiștii colombofili și pe de o parte și pe bună dreptate, l-au considerat în acei ani fiind o legendă. Adică se vorbea la trecut de Uriașul de Salonta, așa cum era el descris în cărțile lui Peter Fi, Bornațiu, și cum de altfel l-am văzut și eu când eram un copil prin Salonta. Și chiar am avut un exemplar, un mascul, când eram copil și aveam voiajor și după posibilități în podul casei, unde îi țineam la Tulca, lângă Salonta. Încet, încet. Chiar vreau să întreb care a fost momentul când te-ai întâlnit tu prima dată cu Salonta, în căsătoria ta. Prima dată, eu de mic copil, am la 10 ani, cât poți avea atunci copii, cât aveam porumbei în podul casei, porumbei părinților, al taică-meu. Și printre porumbeii care îi avea era un exemplar, un mascul care era mai mare, colorat foarte frumos, adică capul alb și restul corpului era colorat, aripile albe, pag, adică desenul pag. Pe mine m-a fascinat pentru că în momentul ăla am început să achiziționez și niște ștroaseri și m-a fascinat pentru că era inversul coloritului la ștroaser, era negativul ștroaserului. Dacă ștroaserul avea capul colorat, Uriașul de Salonta avea capul alb. Ulterior, făcând liceul la Salonta, am început să mai văd pe casele oamenilor din Salonta, am văzut uriașii adevărați de Salonta. Ulterior am plecat școală, servici. Liceul prin anii 90. Era chiar la dispariția uriașului, când începea să nu mai fie. Asta. Venim la Oradea, stabilim aici la Oradea, prin anii 2005-2006 am reamenajat volieră, am început să cresc iar porumbei aici la Oșorhei. Am avut târgurile, am colindat târgurile din Oradea, unde mai a început să apară iar Uriașul de Salonta, timid, ce-i drept. I-am văzut din nou și m-am gândit ce-ar fi ca să cresc și eu din nou această frumoasă rasă și să încerc să pun numărul. De la început m-am gândit, hai să vedem ce e de făcut, dacă e omologat, dacă nu știam nimic de el. M-am documentat, am întâlnit cu mai mulți crescători, am avut plăcerea atunci, prin anii 2010, 2008-2010, să aflu că se mai găsesc exemplare, a început să se mai găsească. Erau încă crescători pasionați care încercau să refacă rasa. Din ce știu eu, a fost și un proiect de nou standard, pentru că Uriașul de Salonta a fost omologat în 1981, standardele românești apare ca și omologat, dar rasa a fost pierdută, pe parcurs a pierdut și la entente în ultimii ani, când s-au omologat grupele mari de rase românești, n-au mai fost exemplare și a rămas pe din afară. Și atunci am zis, hai să încercăm, să vedem de ce nu.
poate că reușim ceva. M-am documentat, am întrebat. Prima pereche de porumbei am cumpărat-o prin 2008-2009 de la piața din Salonta. Erau niște porumbei mediocri, simplu moți și astea. După care au urmat alte perechi ce am mai găsit și cel mai bun lucru care s-a întâmplat în acea perioadă a fost întâlnirea cu domnul Liviu Mihele, care avea un lot de porumbei cât de cât omogen și nu erau șlefuiți, dar erau porumbei aproape ce trebuia pentru a putea fi standardizați. În 2014 am organizat o expoziție județeană aici la Oradea, în Era Shopping, unde pentru a observa calitatea și cantitatea exemplarelor de uriaș de Salonta, am invitat un număr de 12 persoane, deținători de uriaș de Salonta din județ, știind că doar văzându-i la fața locului și comparându-i, poți să-ți dai seama dacă se poate face ceva sau nu se poate face ceva. O expoziție la fel organizată de tine. O expoziție organizată de mine în colaborare cu o altă asociație din oraș. Și am reușit să adun atunci la un loc 112 exemplare de uriaș de Salonta, simplu moț și dublu moț. Trebuie precizat de la început, în toate cărțile lui Bonațiu, Peterfield, toate documentarele maghiare care le-am găsit, românești și asta, varietățile simplu moț și dublu moț la uriaș de Salonta erau luate împreună. Adică erau arbitrate și înainte de Revoluție și în standardul din 81 se spunea că uriașul de Salonta are un moț sau două moțuri. Și atunci, prima observație a mea, după ce am analizat exemplarele de la expoziție, mi-am dat seama că niciodată nu o să se poată arbitra un exemplar cu un singur moț, să-l arbitrezi împreună și la pachet cu cel cu dublu moț. Totdeauna cel cu dublu moț are ceva în plus, are al doilea moț, care îi dă, poate îl face mai spectaculos sau poate că nu, în funcție de preferințele fiecăruia. Poate aduce un defect. Sau poate aduce un defect. Și atunci, prima dată la acea expoziție județeană, am încercat să separ varietatea simplu moț de varietatea dublu moț. Am făcut bine, din punctul meu de vedere, tot ce zic e opinia mea, ca dovadă, acum la omologarea finală, ei apar ca varietate simplu moț, varietate dublu moț. Și așa se arbitrează și în expoziții, ca și cum ar fi rase distincte. Au aceleași caracteristici, doar această separare a lor care este. Am observat și am văzut loturile la fiecare crescător atunci, în momentul ăla. Mi-a atras atenția porumbeii domnului Liviu Mihele, care într-adevăr... Pe care îl salutăm. Pe care îl salutăm și îi urăm multă sănătate și să mai poată crește această minunată rasă, pe care am încercat să-l abordez și să ducem acest proiect împreună. Adică experiența dânsului în încrucișarea și în refacerea rasei, pentru că au fost niște ani din ce am aflat până în momentul în care eu am început ca să-i cresc și să pun numărul la refacerea totală și la șlefuirea finală. Eu pot să zic că am ajuns din 2012, 2010, 2012, 2013, deja am ajuns când rasa era deja consolidată. Dar nu mai trebuia șlefuită. Nu pot să-mi asum meritele antepredecesorilor, ți-am zis, erau 12, în jur de 12 crescători din cât știu eu care au lucrat. Da. Și în rasă există și acum se mai văd trăsăturile altor rase, pentru că din ce m-am documentat eu, a fost un domn veterinar în Salonta, după Revoluție, care la moartea dânsului a lăsat prin testament la 2 crescători, printre care se numără și domnul Liviu Mihele, câteva exemplare la fiecare din uriașul de Salonta care era odinioară. Prin testament. Prin testament. La 2 persoane. La 2 persoane. Care cele 2 persoane, o persoană e din Salonta, îl pot și spune numele domnul Antan din Salonta, care încă îi păstrează probabil așa cum au fost, și domnul Liviu Mihele,
care a început să lucreze cu porumbeii imediat după Revoluție și a încercat să-i aducă la parametrii descriși de Bonațiu și de Peterfi. Adică acel porumbel la care masculul atinge 48 de cm lungime, acel porumbel care masculul atinge 850-900 de grame greutatea, acel porumbel care învergura aripilor merge până la 95-98 de centimetri. Eu pe aceea, și ăla mi-a rămas tiparul prin care am încercat să lucrez și să aduc porumbeii să fie la înălțimea numelui. Adică el nu se numește salontan uriaș, se numește uriaș de salonta. Și când zic uriaș de salonta, prima dată trebuie să fie din punctul meu de vedere uriaș și apoi de salonta. De salonta eu consider că are desenul, uriașul e mărimea. Da. Există și acum exemplare pe piață, în piețele din jurul orașului, dacă mergem la Salonta, pe Latinca, în Marchita, zonele de aici din Bihor, probabil și în Ungaria, se găsesc la târguri și la ăsta, acei zici, eu le zic de Salonta doar, fără uriaș, pentru că când detalie mică ajunge pe la un 500 de grame, mai mare un pic ca voiajorii, au desenul ca și la uriașul de Salonta, dar nu prezintă caracteristica principală, adică nu sunt uriași. Nu intrăm în amănunte, talie, statură, înclinație, formă, asta. Vorbim strict de desen și de mărime. Ai organizat deci o expoziție cu scopul de a vedea ce există și a face niște comparații sau a simți puțin situația la momentul respectiv, în anul 2014. Care a fost rezultatul acestei expoziții, din punctul tău de vedere? Rezultatul acestei expoziții a fost întâlnirea cu cei 12 crescători și concluziile la fața locului, în fața boxelor de expoziție, a fost că porumbeii se apropie, majoritatea care au fost în expoziție, de idealul care era prezentat în cărți și ce știam până atunci în manuale, doar că erau contradicții între crescători pe 4 caracteristici a porumbeilor care și până atunci am înțeles că nu s-au putut fi concluzii. Ajunge la un acord. Și anume, coada albă. Ca peste tot, porumbei buni, dar greu de lucrat cu oamenii, bineînțeles. Asta e un lucru fantastic, că măcar porumbei existau. Da, existau porumbei, doar că oamenii nu vreau să lase de la ei, fiecare cu convingerea că a lui sunt cei ok și că a lui așa ar trebui să fie. Prima și cea mai mare problemă care era coada, culoarea cozii. Bineînțeles, desenul pag, când zici desen pag, zici și culoarea cozii albe. Dar Peterfi în 63 a venit și a spus culoarea colorată. Bonațiu în 85, când scoate el cartea Rasele de porumbei românești, spune coada albă. În standardul din 81, culoarea cozii albe. Din discuțiile cu vechii crescători din Salonta, erau și cu coada albă, erau și cu coada colorată. Bun, am luat notițe, am analizat câți din cei 112 care au fost expuși au coada albă. Erau vreo 3. Și care nu se ridicau calitativ ca ceilalți. Am stat și am analizat câți ani ne mai trebuie ca să scoatem doar cu coada albă. Pentru că oricât ai lucra, coada albă nu iese într-un an, nu iese în 2, nu iese în 3. Prima dată îți dă 2 bețe albe în coadă, după aia 3, după aia 5, abia apoi scos coada albă. Și atunci, luând toate cap la cap, am ajuns la un compromis și când m-am apucat să refac standardul, să-l rescriu standardul, m-am gândit așa, majoritatea, 90 și ceva la sută, sunt cu coada colorată, care îi avem. Dar există și acei cu coada albă. Hai să facem, într-un fel, să împăcăm pe toată lumea. Și atunci, la un punctaj egalitate, cel cu coadă albă să aibă avantaj. Fiind mai greu de obținut. Fiind mai greu de obținut, și asta, dar în condițiile în care are toate trăsăturile exact ce trebuie. Mărime, desen, să fie la 2 porumbei egal, cel cu coadă albă și exact această
trăsătură a fost trecută și în standard. Adică, porumbele exemplarele care au și coada albă au un avantaj. Dacă putem să facem o similitudine, e exact ca și la castaniul de Craiova, unde are gulerul alb. Cel care are guler alb, la egalitate de puncte, are întietate la asta. Am rezolvat-o și pe asta cu coada, dar nu atunci pe moment, bineînțeles, că asta, atunci doar am analizat să văd care sunt divergențele. A doua caracteristică era moțul frontal, de pe frunte. În Peter Fimbonații, în toate, era descris ca și un mugure. Ori mugure înseamnă un pic de moț care se ridica un pic deasupra bazei ciocului, ca un ciuf, ca un ăsta și atât. Și asta. Ori porumbeii care au rămas de pe vremea dinainte de Revoluție erau mai mult cei cu simpli moț, nu cei cu dublu moț. S-a lucrat la moțul din față și s-a obținut nici rozetă, dar nici mugure. Și avea un moț care era ridicat, recurbat înspre cioc. Unii ziceau că e mugure, cei care au lucrat ziceau că e rozetă, trebuie să fie. Atunci mi-am notat și această trăsătură, am stat, am analizat, ulterior când am ținut cont de ea. Deci a doua trăsătură era moțul frontal al doilea. A treia trăsătură era efectul aripilor de vapor la remigele primare la aripi. Adică cei de talie mare și foarte mare formează acel efect de aripi de vapor cu ultimele 5 remige ridicate în sus când porumbelul ține aripile pe coadă. Da. Acestea. La toate rasele evazate. La toate rasele mari este considerat defect. Pentru că nu pune penele cum trebuie, nu se așează când ăsta. Da, dar am observat că la exemplarele mici și la uriașul de Salonta nu prezintă acest efect aripile. Doar la exemplarele mari și foarte mari. Și vorbim de uriaș de Salonta. Și atunci am zis, trebuie să facem ceva ca să le prindem în standard și să trecem defect la cel care nu le au. Câștigând, cel care nu le au, automat e și de talie mică. Ai prins 2 iepuri dintr-o lovitură. Adică dacă nu le are, e clar că e mic exemplarul. Da. Foarte puține cazuri când la un exemplar mic se vede acest efect al aripilor. Da. Mi-am notat toate aceste trăsături, am vorbit cu crescătorii. Și a patra? Nu mi-a zis a patra. A patra e varietatea, care am și zis. A patra, de fapt, a fost prima. Varietatea între simplu moț și dublu moț. Împărțirea ei. Împărțirea ei nu băgat împreună. Am venit și, bineînțeles, văzând porumbeii domnului Liviu Mihele, că mi s-au părut cei mai dintre loturile care s-au prezentat, apropiați de ce ar trebui să fie, am început să colaborez cu dânsul. Și de la o pereche, 2, 3, am ajuns la mai multe perechi și în anul 2016, 15 chiar, dintr-o conjunctură, toți porumbeii domnului Liviu Mihele au ajuns la mine în volieră. Lipsă de spațiu la dânsul, voliera a trebuit mutată, demolată, s-a mutat în altă localitate și atunci porumbeii dânsului au ajuns la mine în volieră. Ai zis de astea 4 trăsături care le-am observat, pe care nu se puteau... Da. Și ai spus că ai ajuns la un consens. Tu. Eu cu mine prima dată. Tu cu tine, da. Da. Cum ai rezolvat problema asta cu restul grupului de crescători? Sau cum ai abordat problema? Cu restul grupului de crescători a fost... Prima dată a fost mai greu, dar după ce am avut toți porumbeii la mine, aveam un lot la un moment dat de 50-60 de uriași de Salonta, în jur de 30 de perechi, analizându-i în fiecare zi minuțios. Eu am fost împăcat cu ideea că aceste 4 trăsături se pot rezolva. Chiar dacă înainte și chiar dacă din cei 12 crescători nu vedeau nici cum rezolvabilă problema, am început la mine în volieră, pe porumbei, dar cu porumbei în față. Nu Bonațiu, nu Peterfi.
Din momentul ăla am lăsat cărțile deoparte și m-am focusat la porumbeii care îi avem. După ce am analizat trăsăturile și am avut porumbei în volieră, cele 30 de perechi, în speță ale domnului Liviu Mihele, plus ale mele ce le-am avut până atunci, după o selecție a lor, am încercat să lucrez la cele 4 trăsături care le-am observat la expoziție. Și prima dată m-am documentat ce avem de a face pentru a reomologa rasa, ca să respecti pașii pe care îi impune regulamentul Uniunii. Am sunat la secretarul care era atunci regretatul domnul Liviu Vasile, mi-a dat numărul președintelui Comisiei de Standardizare, mi-a pus la dispoziție Vlad Tădărău regulamentul care mi-a spus că uriașul de Salonta, fiind o rasă care a fost omologată cândva, se știe că există, național, o să fie mai ușor, european, trebuie să se ajungă la o omogenizare a lotului și să se parcurgă toți pașii care erau prevăzuți în regulament și din momentul acela am început să încep parcursul pentru reomologare. Trebuia să încep cu un standard, bineînțeles. Atunci am lăsat cărțile deoparte și am început să rescriu standardul cu porumbei în față în volieră, ținând cont și focusându-mă pe cele 4 caracteristici care erau în neconcordanță între crescători. Prima caracteristică a fost simplu, varietatea. Era clar că nu se poate arbitra simplu moț cu dublu moț, varietățile, și s-au despărțit și frumos în standard apare în titlu, apare varietatea simplu moț și dublu moț și de acolo încolo au toate caracteristicile la fel, doar diferă această trăsătură. A doua, cu coada albă, cum am repetat, am pus un standard, prezintă avantaj cel care are și coada albă, s-a rezolvat și acea trăsătură, a rămas trăsătura cu aripile de vapor și cu mugurele, cu moțul frontal care era. După îndelungi studierea porumbeilor, ce aveam și ce ăsta, mi-am dat seama, nu este nici mugure, nu este nici rozetă moțul frontal și atunci l-am denumit un moț care pornește de la baza ciocului, ridicat în sus și recurvat înspre cioc. E un semi-rozetă sau mugure mai mare. Deci e între ele. Aici ai ales o variantă practică. Practică și pe porumbeii care existau, îmi dădeam seama, eram în anul 2014. 2016 Mețul era aproape, Europeana de la Meț. 2018 Danemarca era mai depărtat și era cea mai plauzibilă. Și atunci am zis, dacă vrem până cel târziu în Danemarca, în 4 ani de zile, să reușim omologarea, trebuie să facem ceva pe termen scurt. Nu mai avea timp să așteptăm să mai facem mugurile cum a fost încă 10-15 ani, pentru că dura. Și atunci mi-am pierdut timpul, am refăcut un proiect de standard pe care în prima fază, înainte de a-l prezenta Comisiei de Standardizare, l-am arătat fiecărui crescător din cei 12 și nu numai, la toți care am știut că crește această rasă, cu rugămintea ca în decurs de 3 luni de zile, dacă are obiecții la acel proiect care l-am făcut, eu, înainte de a-l arăta, la Comisia de Standardizare, cu termen colombofil, cum am știut, să prezinte în scris obiecțiile, dar cu porumbei pe masă. Și am zis, ok, puteți să faceți obiecții, dar la fiecare obiecție, minim 3 porumbei, să vedem și noi cum arată și cum ați vrea să fie. Dacă am așteptat, discuții au mai fost pe la colț de stradă, bineînțeles, între crescători, pe la târguri unde ne-am întâlnit, dar nimeni nu s-a prezentat cu obiecții din crescătorii care i-am știut. Complete, adică cu păsări. Complete, cu păsări, cu tot. Da. Ceva concret ca să poată fi luat în calcul. Între timp, pe asociație ne-am extins numărul crescătorilor care creșteau uriașul de Salonta și am înaintat proiectul de standard Comisiei de Standardizare,
care ne-a spus 3 expoziții naționale, 5 județene sau 10 județene, 2 prezentări, tot parcursul care trebuia făcut. Am început Suceava 2014, Lugoș 2015, Caransebeș 2016, Băicoi 2017. La Caransebeș a fost punctul culminant, să zic, în procesul ăsta și un moment favorabil al omologării. Acolo am prezentat 70 de exemplare de uriaș de salonta, atât din varietatea simplu moț și dublu moț, cu toate varietățile de culoare. Dintr-o rasă care era considerată legendă. Dintr-o rasă care era considerată legendă. Deci rasa era considerată legendă și prin tot efortul și care s-au făcut am încercat să o aducem la realitate. Și am crezut în ea, în acest proiect. În momentul, cel puțin eu, dacă nu credeam în ea în momentul în care am făcut acea expoziție și am văzut 100 și ceva de exemplare doar la expoziție plus, bineînțeles și acum mai sunt crescători de care nu se știe și care mai vezi pe casă câte un exemplar și care mai există, atunci mi-am dat seama că se poate lucra și asta. Pe asociație, la un moment dat, pe întreaga asociație, Nord-Vest Crișana, a cărui președinte sunt și fondator, avem și la un moment de față avem peste 300 de exemplare. Doar noi pe asociație. Plus mai sunt cei 12 crescători care asta. Deci, efectiv este. În momentul de față eu cred că sunt în jur de... S-a extins și în țară, sunt crescători acum și în țară. Eu zic că sunt în jur de 700-800 de exemplare, 1000 de exemplare sunt în țară. Uriaș de salon. Ei, în Caransebeș, cum am zis, am dus în 2016, am dus 70 de exemplare, au fost foarte atent monitorizați atât de către președintele Comisiei de Arbitri, domnul Marius Neagu, cât și de președintele Comisiei de Standardizare, Vlad Tădărău, împreună cu domnul Nistor. Îi salutăm și pe ei. Îi salutăm și colegii noștri. Colegii noștri și acum le mulțumesc. Tot procesul a pornit și cu acordul regretatului Liviu Vasile. Noi l-am apelat prima dată și ne-au dat numele când am intrat în Uniune cu asociația atunci la începuturi. Și din momentul acela a început, bineînțeles, corectura la standard. Pentru că colombofilul simplu, cum eram în 2014, fără termen să ai termen de arbitraj și de standard, am făcut standardul așa cum mi-l imaginam eu. Adică, dacă în standardele spune că este porumbel de formă, da, cu o talie mare, eu am pus virgulă în asta și am scris cu greutatea de. Ei, standardele noi europene nu mai acceptă aceste măsurători metrice și asta. Și am refăcut standardul după modelul care l-am primit să fie acceptat EE. Da, dar n-am fost împăcat cu ideea și atunci și mie mi se pare că am făcut un lucru ok, pe lângă standardul care e acceptat în forma care este și acum acceptat, am mai făcut o anexă la standard din partea asociației, unde am trecut parametrii pe care noi ca asociație considerăm rezonabil a se încadra în standard. Și aici vine greutate. Mascul între 700 și 850 de grame. Femelă între 600 și 750 de grame. Lungime. Femelă între 44 de centimetri și 47 de centimetri. Masculul între 45 de centimetri și 48 de centimetri. Picioarele, lungimea, ciocul, lungimea, anvergura aripilor, lungimea. Și sunt niște parametri care trebuie respectați din punctul meu de vedere. Aici se poate vedea, pentru că din standard vezi, porumbel mare. E mare. Cât de mare? Și aici la toate rasele intervine asta. Da. Dacă ne uităm atent în cartea lui Bonațiu, în rasele de porumbei din România, sub fiecare standard avea un tabelaș unde spunea
fiecare, acum cât îți ele de precise și de asta, dar este un... Ai de ce te lega. Ai de ce te lega, ai ce să vezi în acel standard. Și atunci, acei parametri, eu cel puțin în selecția pentru Danemarca, punctul culminant era Danemarca, omologarea europeană. Național în Caransebe s-a desăvârșit, cu corecturile standardului necesare, dar punctul culminant era Danemarca. Unde ăsta? Acolo trebuiau porumbeii să fie omogeni, să fie cei mai dintre cei mai ce avem, ca să se definitiveze standardul. În Danemarca deci a trecut Caransebeș, a venit Băicoi. Anul următor, când a fost Danemarca, nu s-a ținut expoziția națională și porumbeii au plecat în Danemarca. Am dus 40 de exemplare de uriaș de salonta în Danemarca pentru omologare, 20 din varietatea simplu mult, 20 din varietatea dublu mult, pe toate varietățile de culoare, care erau descrise și în cărți și pe care le avem, adică albastru, roșu, galben, argintiu și negru. În Danemarca, eu zic că a trecut cu brio. Comisia Europeană de Standardizare a dat verdictul omologat și rasa a fost omologată și din punctul ăsta de vedere, cu toate scepticismele marilor crescători din vremea respectivă, am putut răsufla ușurat după o muncă a mea, zic personal, deci lefuirea rasei de peste 10 ani și pot să zic că legenda a devenit realitate. Și rasa după muncă. După muncă, nu se poate fără muncă, subliniez, nu e meritul meu în totalitate, au fost predecesorii mei care din anii 90 până prin anii 2020 de ani au lucrat la rasă și aici pot să spun că încă se mai vede și în exemplarele de astăzi munca lor și răzleți, încă n-a trecut a 7-a generație, mai dau caracteristici de la alte rase cu care au fost încrucișate pentru a ajunge la produsul finit de astăzi. Și asta. Astăzi pot să zic că, normal, din punctul meu de vedere, cum arată standardul și cum e făcut, e clar că nu se poate vorbi de o modificare a standardului pentru că standardul a fost mulat pe porumbei. Standardul actual, eu zic că respectă din ce a fost în Bonatiu și în Peterfi undeva la 80, poate chiar 85%. Doar cele 4 trăsături de care am pomenit și ulterior au fost un pic modificate ca să prezinte exact caracteristicile porumbeilor de astăzi care îi avem. Și să răspundă la niște întrebări de astăzi. Da. Ei sunt, să spun un pic așa și ca rasă, ei sunt o rasă foarte prolifică. În ciuda faptului că au greutate mare și lungimea foarte mare, sunt porumbei cu structură grosolană, ei își cresc foarte bine pui. Deci nu le trebuie doici, ceea ce pe mine m-a fascinat încă de la început, având experiența altor rase mari străine, care un pui la 2-3 rânduri de ouă. Uriașul de salonta își crește foarte bine puii. Încă nu putem vorbi de consanguinizare din ce văd eu, atât timp cât am perechi care îmi scoate 5-6 rânduri de pui pe an. Deci sunt în continuare nu prolifici, foarte prolifici. Foarte prolifici, cresc foarte bine puii, doar există totdeauna, dar condiții un pic mai bune ca și la rasele mici. În sensul că mâncarea diversificată, deci eu am încercat și doar cu porumb și cu floarea soarelui și cu grâu și nu dă rezultate la pui. Ca să crească cei 2 pui care, să vă dați seama, un pui, o să vă arătăm și pe filmare, un pui când iese din cuib are în jur de 500 de grame de uriaș de salonta, care e uriaș de salonta, mă repet, deci care e uriaș de salonta și e standard. Și ca să rănești 2 pui de câte 500 de grame pe zi, trebuie să asiguri și hrană pentru a-i putea hrăni acei pui. De asta, acum nu dau eu indicații. Proteină minerală. Aici, eu personal o să vă arăt și
să-ți arată în volieră. Nu exagerez cu vitamine foarte mult, atâta timp cât hrana e foarte diversificată. Dacă am hrană de 14 grăunțe, plus adaos în funcție de anotimp, la năpârlire oleaginoase, iarna mai mult ori și proteină ca să aibă organismul, nu exagerez cu restul și de prevenire nu încerc ca să bag în ei tot felul de, cum aud, vitamine și minerale și ăsta. Mâncare bună, grit, pe bază de cărămidă, cel roșu, care e apă curată și sare. Simplu. Simplu. Simplu Și practic. Practic. Eu ce mai fac pe lângă, încerc 3 mese pe zi, poate nu reușesc totdeauna să le dau că nu ești acasă cum ai vrea să le dai, dar măcar 2 mese pe zi, iar puii de când îs cu țepi, îmi dau o săptămână jumate, 10 zile, perechea o ajut și în boxă cu mâncărică să aibă și în boxă asigurată hrană. Și asta ajută și la... Și se învață să mănânce se învață pui. și puii să mănânce și, bineînțeles, mai practic și ghilimele grădiniță. Când îți pui mai mulți, i-am pus jos și atunci toată lumea dă la toată lumea, dar și atunci continui la părinții care are pui jos să mai pun mâncărică și în box un pic, ajută. Așa am observat eu, cel puțin la uriașul de Salonta. În rest, porumbei care nu se îmbolnăvesc, să zic, des sau mai repede ca și alții, rezistenți la boli, prolifici, dacă îi bagi la pereche, produce și iarna, că îi obișnuiți în partea asta noastră mai răcoroasă și iernile. Eu totdeauna i-am pus în pereche din decembrie, au dat rezultate. Clar, când vine frigul noaptea, trebuie să le asigură un pic de căldură, un cuibar încălzit sau un loc mai încălzit, dar ei duce. Și o rasă care eu zic că își merită caracteristicile de cea mai mare rasă de porumbei românească. Ce să mai spunem? Mă bucur că am reușit omologarea. Mă repet, n-am omologat singur rasa. Au fost oameni care au lucrat înainte de a face acea expoziție când i-am adunat pe toți și să vedem despre caracteristicile lor. Au fost oameni care m-au ajutat în acest proces, în speță cei de la Uniune, care au fost deschiși. Eu am descris pe scurs, dar de la acel proiect de standard și până la omologarea finală în Danemarca, au fost 5 ani de zile în care s-a muncit asidu, și de o parte și de alta. Nu mai vorbesc de latura financiară, Uniunea cu posibilitățile ei, toate materialele de prezentare, la fiecare prezentare, la fiecare expoziție, la fiecare trebuia să mergi cu temele bine făcute, pentru că dacă tu ca om și ca și crescător și inițiator nu faci toate eforturile ca să ajungi acolo unde ți-ai propus, și pe porumbel o fi el frumos, dar tu într-o umbră neagră dacă nu știi să-l prezinți. Devine un pic și marketing în perioada de astăzi la noi. În sensul că dacă nu știi să-l prezinți și nu l-ai prezentat cum trebuie, degeaba l-ai în curte. Trebuie să-l și arăți, să-l poți prezenta ca să-l... Asta înseamnă expoziție, asta înseamnă standard, să ajungi undeva. Spune-mi puțin, fiind vorba de un număr mare de porumbei, bănuiesc, cum ai organizate volierele? Da, volierele, în 2013 am aici lângă casă o volieră de 120 de metri pătrați, care în prima fază și până la omologarea din Danemarca a fost folosită exclusiv pentru uriașul de Salonta, în sensul e împărțită în 5 compartimente. Un compartiment era rezervat puiilor, iar 4 compartimente porumbeilor de la matcă. Aici erau crescute undeva la 10 perechi în compartiment. În fiecare an aveam 40 de perechi de uriaș de Salonta, care produceau un număr destul de mare de pui, care erau selectați foarte atent. Ai zis că în 2017 ai avut 150 numai.
Da, în 2017. Aici pot să-l amintesc că după, la un moment dat, efectivul se mulțește și trebuie să faci ceva cu porumbei. Foarte mulți doritori de uriaș de salon, dar în acea perioadă, fie lipsa de marketing, fie acea procedură de a-i omologa și de a le menține caracteristicile pe linia standardelor care le-ai propus. Și asta m-a făcut ca să țin porumbei și am ținut foarte mulți. Deși făceam selecție, țineam porumbei foarte mulți și am început să extind aria unde să îi pun. Și unde poți să-i pui mai bine dacă nu la rude. Și mă întorc la satul meu natal, la Tulca, unde frate meu avea și el niște voliere, dar ținea porumbei de talie mare, chin și ștroase. La început i-am zis, mă frate, ținem și mie 10 bucăți de uriaș de salon, dacă îi duc eu când am nevoie și numai să mi ții, că nu mai am loc la ei. La început a fost sceptic și am eu spațiul meu pentru a mei, ca în decurs de jumătate de an să prind flagelul și la el și încet, încet s-a debarasat de rasele străine mari, văzând că uriașul de salon produce pui și își crește puii singuri, văzând, a început să-i vadă și frumusețea, coloritul. S-au obișnuit cu ei. Da, cei drept la început au fost și predomină și acum culoarea albastră la ei. Da? Văzând și galben, văzând și roșii, au început să vină culorile lucrând la ei, a început să îndrăgostească și el de uriașul de salon. Da? Și mirarea mea a fost că undeva prin anul 2017 mi-a zis, primesc un telefon și îmi zice, frate, poți să aduci și alte perechi, că am golit, am dat toate rasele străine și este loc în volieră. De acolo a fost ușor. Tot ce am avut porumbei de lucru, idei care nu mi încăpeau în volieră, ca să ajung la străburi exemplare. Am început să duc la el și pe lângă ceea mei 150 cât erau aici, s-a mai încurcit la el 150, mai erau la Liviu Mihele încă vreo 50, 80, 100, mai a început și alt coleg din asociație și tot așa și asta. De anul trecut am reușit aici să mai fac o volieră și unde am încercat un nou experiment, adică și să-i las să zboare un pic. Și atunci, la acea volieră care apare, 500 de metri pătrați i-am îngrădit și am acoperit cu plasă la 6 metri deasupra. O să mergem să vedem. O să mergem să vedem și acolo. Acolo ei poate să zboare liber, semi-liber, sub plasă. Poate să-și ia mineralele, am observat creșterea puilor cum și face în natură, poate să-și ia mineralele, vitaminele, tot ce le trebuie, și ia din natură de pe sol. Și asta. Tot e ok, se descurcă bine și în libertate, mai puțin când plouă. Și ei fiind porumbei grei, aripile se umple de apă și zboară foarte greu când plouă. Da. În rest, crezi mai bine cu ei, e clar, ca și închiși volieră, cu toată osteneala noastră de a le asigura tot ce trebuie, ei în natură tot cresc mai bine. Iar ce am observat, cei de talie mai mică, care sunt substandard, ăia chiar și zboară. Dacă îi lași acasă, dă o tură de un stol face, dar un zbor așa de vreo 3-4 minute zboară. Dar cei mai mici, cei mai mari, de pe casă, jos, pe casă. Da. Și acum, momentan, am păstrat, după omologarea din Danemarca, am început să restrâng în compartimentele de la voliera de aici de acasă. Am început să cresc și alte rase românești, speță castaniu de Craiova, negru trenat de București și dungatul Bragagiu, zburătorul dungat Bragagiu românesc. Deci tu și porumbei mici și porumbei mari. Da, pe mine m-a fascinat totdeauna extremele și atunci am cea mai mare rasă românească, uriașul de Salonta, și am una dintre cele mai mici și mai gingașe rase românești, perla colombofiei românești, castaniu de Craiova.
Castanul de Craiova îl cresc și pe el am 10 ani de când îl cresc. În fiecare an țin la matcă în jur de 13 perechi. Și asta. Și pe lângă el, cum am zis, am început de 2 ani de zile și cu vărul lui primar, Negru Trenat de București. Și Bragagiu acum de un an de zile, Dungatul Bragagiu, care m-a fascinat culoarea la el și astea sunt rasele mici în comparație cu rasele mari. Uriașul de Salonta este astăzi un porumbel de frumusețe sau un porumbel utilitar? Aici pot să-ți răspund că ambele variante sunt plauzibile. Dacă ne uităm la și îl considerăm porumbel de frumusețe, eu așa îl consider în prima dată un porumbel de frumusețe. Pentru că dacă te uiți la el, măreția, dimensiunea, desenul, culoarea, nu știu care rasă românească întrunește toate aceste caracteristici la oaltă. De la roșu vorbesc de culori acum, de la roșu care e aprins, este vânătul, albastru, vânătul, așa se zicea înainte, și asta, argintiu, galben, chiar cu nuanțele lor de culoare, că și ei mai au nuanțe de culoare. Dimensiunile, forma lui, culoarea pagă, care asta îl face un porumbel, eu zic, superb pentru expoziție de frumusețe. În același timp, cine își dorește să fie un porumbel utilitar, excelează și în această privință, pentru că puii lor, la ieșirea din cuib, cântăresc 500 de grame. Și sunt foarte prolifici. Ei, făcând 4, 5, 6 rânduri de pui pe an, eu sunt convins că dacă îi hrănești cum trebuie și microclimatul le asigur pe timp de iarnă temperatura necesară pentru a cloci și a-și crește puii, flux continuu, nu ai treabă cu ei. Și asta eu zic că îi recomandă și ca porumbei utilitar. Tu mănânci porumbei? Ai sacrificat din ei? Da. Eu zic că da. Cu toate că poate o să ne atragem reacții negative, da, de ce nu? Știu că l-am crescut eu natural, fără furaje, doar cu grăunțe și e un porumbel cu o carne foarte ok și nu văd de ce nu. Dacă cresc pui de găină și îi mănânc, de ce n-aș crește și cresc cu plăcere și pui de porumbel și să nu-i mănânc? Da. Nu bineînțeles, din uriașul de Salonta se sacrifică doar exemplarele care observ că nu sunt în standarde cu defecte. El fiind astfel mai degrabă un porumbel de frumusețe. De frumusețe, bineînțeles. Dacă la oală intră selecția pe frumusețe. Niciodată nu o să se sacrifice un porumbel care întrunește și se încadrează în standard. N-ai cum să... În schimb, rasele mici care le cresc, niciodată. Acum, iartă-mă Dumnezeu, nu ai ce tăia de un castaniu de Craiova care cântărește 200 de grame, cu tot cu inel și cu asta. Dar uriașul de Salonta este, în momentul de față, și un porumbel utilitar. Și chiar zilele trecute vorbeam cu cineva la telefon care era interesat și prima dată m-a întrebat cât cântărește, cât pui face, dacă s-ar preta pentru așa ceva. Da. Răspunsul este da. Este ca sursă de carne. Ca sursă de carne. Asta, în trecut, a fost mare... Cu toate calitățile ei, bineînțeles. Că toți porumbei au aceleași calități, bănuiesc la carne. Da. Majoritatea din ce știu eu sunt crescuți cu grăunțe. Da. Plus că la mine... Adică e considerat vânat. Da, cel puțin la mine nu vede chimicale, nu vede, în afară, bineînțeles, vaccinez în fiecare an de Paramixo, tratez înainte de vaccin, dar tratez așa cu
Oricum tratezi matca și Tratez de matca, sacrifici bineînțeles, pui, n-au curați. pui la mine pui, deci prima triere când ies din cuib. Adică încă o caracteristică a uriașului de Salonta stă un pic mai mult în cuib ca și celelalte rase, fiind o rasă mare. Deci cu vreo 5 zile stă mai mult în cuib. Dar prima dată vine o triere când iese din cuib, ce rămâne, ce se sacrifică, după care la înțărcare, când îi iau și îi bag în compartimentul de pui, atunci urmează, îi fac deparazitare externă și internă, un sfert de tabletă pentru intern, picuri, endectocit pe gât extern, și la o lună jumate urmează vaccinul la cei care au rămas. Asta la o lună jumate vaccinul pentru paramixă la pui. După care vine repetat împreună cu toată matca în toamnă când se face la lotul de matcă, înainte de expoziții, se repetă vaccinul de paramixă. În rest, evit antibioticele pe cât posibil și mi-a fost foarte greu să selectez. Aici poate ar fi o discuție, fiecare are viziunea lui, fiecare colombofil. Mie îmi place să tratez, dar atât încerc până în momentul când văd că nu mai sunt șanse. În momentul când nu mai sunt șanse, degeaba te aghezi de un fir de păr, că faci numai, îți aduci boala înapoi în volieră dacă persiști în a încerca de a vindeca. Am înțeles. Părerea mea personală, nu sunt doctor veterinar, dar după atâta creștere îți dai seama și asta, dacă în 2 săptămâni nu pot pune un porumbel pe picioare, poate să fie el și campionul campionilor. Că nu mai am ce să fac cu el. Liviu, dacă în momentul ăsta se uită la noi un columbofil începător sau avansat și trece prin cap ideea de a deține o pereche de uriaș de Salonta sau 2, de a începe sau de a încerca această rasă, care ar fi 2 cuvinte să îi le spui? Eu i-aș spune că să încerce cu toată convingerea, pentru că, din punctul meu de vedere, ca și crescător de 15 ani de uriaș de Salonta, îi spun că este o rasă fascinantă, cu paletă de culori variată, porumbei vioi, viguroși, prolifici, plini de viață, care știu să și apere teritoriul și să-și crească puii, dar știu să și arate frumusețea când e vorba de o expoziție și chiar practic merită toată atenția unui columbofil. Merită toată atenția unui columbofil și dacă mergem până acolo, chiar sunt 2 și pentru alte rase. Deci pot să oricând poate fi folosit și pentru alte rase ca și doică. Eu aș îndemna cât mai mulți ca să acum e omologat, se poate răspândi rasa cât mai bine. Super! Atunci, hai să ne și uităm la porumbei și să le arătăm și celor care ne privesc despre ce e vorba efectiv. Ok, o să mergem prima dată la voliera de aici unde e matca, după care o să ne deplasăm și la acel microclimat care l-am, unde poate zbura în semi-libertate să vedem puii și acolo. Abia aștept. Să mergem. Ne aflăm în primul compartiment de matcă. Porumbei acum mănâncă. Deci și după cuiburi pentru scurt timp. Aici avem majoritatea varietăților de culoare, de la albastru,
Se vede gud. Gud mai deschis, gud mai închis, roșu. Avem galben topit. Și argintii sunt cealaltă compartiment. O să-i vedem imediat. Cum se poate observa, eu îi țin în compartimente dublu moț și simplu moț împreună. Aici avem un mascul, după cum vă spuneam, ei își apără teritoriul jos, dacă are niște puișori acolo. El e un mascul gud, dacă începe să năpârlească. E varietatea simplu moț, un gud mai închis la culoare, 2017. Produce foarte bine, are curvuri puișori. Cum v-am arătat, boxele sunt boxe mai mari. La mijloc are o poliță. După cum se vede, în fiecare sunt două cuibare. Prima dată porumbița ouă sus. După care, când sunt puișorii vreo 10-15 zile cu țepi, se pun jos și porumbița ouă iară sus. Și atunci, în aceeași boxă, îți două cicluri de reproducere. Avem un mascul cu coada aproape albă, 2019. E simplu moț, e o varietate de culoare interesantă, un gud deschis, remigele primare perfect albe, coada, cum ziceam, aproape albă, are un singur băț în coadă. Mascul masiv. Se poate observa, el e în pereche cu o femelă gută. Și după cum vă spuneam, prolificitatea acolo are ouă și ei au și un puișor încă care n-a ieșit încă din pui. E un pui gut. De data asta între mamă și tată. Masculul gut deschis, femela gut mai închis, puișorul gut aproape obișnuit, coada perfect albă, doar câteva secundare colorate, moțul destul de bun, un puișor care promite și care sperăm că o să se dezvolte cum trebuie. Cum vă spuneam, pui, se observă masivitatea puiilor, un pui ieșit din cuib, argintiu. E tot varietatea simplu. Pui frumos, care dacă drămuim, cântărim, eu zic că are 400-500 de grame la ieșirea din cuib. Mai avem varietatea pe roșu și aici avem perechea un mascul albastru, dublu moț. Acum de pe ouă, o culoare superbă, care eu consider una dintre cele mai frumoase culori la uriașul de Salonta. E albastru azuriu perfect cu două trese negre. După cum observați, cam ăsta ar trebui să fie capul de uriaș de Salonta dublu moț. Moțul de pe ceafă, o semi-coroană ridicată ușor deasupra capului. Ochiul negru perlă cu geana
culoarea cărnii, adică roșiatică un pic, iar moțul frontal, după cum se vede, ridicat deasupra ciocului și ușor aplecat înapoi înspre cioc. Nu mugure, nu rozetă, după cum se observă. E un porumbel la care se vede pronunțat aripile de vapor. O să lăsăm jos și o să le vedeți. Sunt primele 5 remige primare care se ridică deasupra spatelui. O să lăsăm imediat jos să-l vedeți. E un porumbel excepțional acesta. De fapt, e campionul european și campionul național la zi. Cum e să spui asta despre un porumbel de-a tău? O spun cu mândrie și o spun după ani și ani de muncă. Și asta, să spui, e ok, fără lipsă de modestie, ești mândru de un asemenea produs. Îl ai în volieră, se observă poziția, statura, desenul perfect de la bărbie și aripile de vapor, efectul de aripi de vapor care le face când stă în poziție relaxantă. După cum am zis, la rasele mari este un defect, la uriașul de Salonta, dacă un pic ăsta se observă la toți. Și la roșu se observă că ăsta se observă la toți, efectul de aripi de vapor, la care are talia destul de mare. Aici o femelă, varietatea simplu moz de data asta, coade aproape albă, dar intercalate și bețe colorate, 2017, masivă, o foarte bună crescătoare, din care am o linie care face doar exemplare, e puiul ei, care e acela de acolo. Se vede efectul aripilor de vapor. Ea în pereche, poate cu cel mai mare masiv din volieră, cel mai masiv porumbel. Acest mascul e un albastru cu câțiva solzi pe el, solzat. El, ca și standard, are ceva defectuțe, dar e porumbel de lucru. E un porumbel de lucru care îl păstrez pentru că e mare, e masiv, are statură bună, poziție bună, poziția semi-verticală, cum trebuie să stea, efectul aripilor de vapor, desenul bun. Ce nu e bun la el și ce nu-mi place, ochiul nu e ce trebuie și geana la el. E un porumbel de lucru. Aici avem o porumbiță de anul trecut, varietatea dublu moț. După cum se vede, moțul de pe ceafă perfect, moțul de la baza ciocului ok, desenul foarte bun, ochiul foarte bun, geana bună, destul de masivă, coada aproape albă, are două bețe colorate, primarele ok și culoarea foarte interesantă. E un argintiu Isabel, de genul spre pragagiu. Un produs de anul trecut foarte bun, poziție bună, masivă, pieptul mare, exact ce-i trebuie la Salonta. Foarte bună reproducătoare. Aici a cumpărat un veteran, e 2014, el a prins toate bătăliile omologării, începând cu Suceava,
până în Danemarca. El e un mascul 2014, de vreo un an de zile îi se vede, îi s-a cănit ciocul, ceea ce nu e o problemă la descendenți, că face destul de ok. E un mascul cu moțurile, cel de pe ceafă bun, cel de pe frunte de la baza ciocului un pic răsfirat, dar un mascul care a fost punct de plecare și care de altfel se regăsește și în poze pe bannerele cu care am participat la prezentări. Se vede vârsta, se vede pieptul foarte larg, jos pe picioare. Ce pot să-ți mai arăt aici la mine în volieră? În fiecare compartiment unde e uriaș de salonta am o scală măsurată, începând de la 45 până la 50 de centimetri și fiecare porumbel, puiul după ce e înțărcat, trebuie să treacă baremul măsurătorii, lungimii. Pe lângă am cântarele unde vine și cântăriți, dar când dă de mâncare la pui vara, clar că sunt ușor și atunci trece. Și fiecare porumbel se măsoară și care trece, de exemplu această porumbiță se vede are 47 de centimetri. Cei sub 45 de centimetri se reciclează, dar peste 3. Și un pui? Și un pui, vă arăt un pui care e înțărcat. Marți, mă! Acesta e un puișor ieșit din cuib. Trebuie să treacă și el. Nu știu încă ce e femelă sau mascul, după cum se observă, de la vârful ciocului cu gâtul extins, acum are 46 de centimetri. El o să mai crească încă vreo 2 cm și o să ajungă ca și mama lui undeva la 48 de centimetri. Și se poate lua aleator care dintre ei. Este un mascul. Gut. Măsurăm. Asta se observă de la vârful ciocului până la vârful cozii. E 47 și el de centimetri. E în standard masculul între 45 și 48, femeile între 44 și 47 centimetri. Luăm și un roșu. Roșu. Cum se observă, același 46 jumate, 47 de centimetri. Și porumbei mai mari, care depășesc 48 de centimetri. Dacă măsurăm acest mascul, un mascul destul de masiv. Asta dacă îl măsurăm, după cum se observă, are 49 de centimetri. Deci 1 centimetru peste standard, dar asta nu e o problemă, e un lucru bun. Că produsii lui o să iasă direct. Asta e o culoare mai interesantă, un argintiu mai închis, aproape bragagiu. E o femelă 2016. Are un pic moțul frontal mai răsfirat, dar e o porumbiță de lucru. Și care, împerecheată cu mascul care trebuie, poate da un produs bun. Frumoasă matcă. Aici
castanii de Craiova, intercalați cu niște jucători de tagarong. Tagarongul i-am adus târziu și n-am mai avut unde-i pune și am lăsat fiind cam de aceeași talie și cam același temperament. Aici sunt 10 perechi de castanii și 4 de tagarong în compartimentul acesta. Deci castanii cu varietățile lor, cu roz, gulerați, leftați. Și au început și ei să producă timid, ca așa castanii. Doicile sunt în celălalt compartiment. Au început să producă. Se vede și la ei temperamentul vioi și bătăios. Altele bat la cuib. Nu o lasă să mănânce, cum se întâmplă, până nu depune ouăle. Și, după cum v-am zis, în acest compartiment e modificat. Aici fiind cu aripile trenate, se observă peste tot zgrătare de plastic. Iar boxele la fiecare sunt mai mici, după talia porumbelului. Bineînțeles, cu evidența la fiecare pe fișă, ca toamna și iarna, când nu avem ce face, facem recensământul și știm fiecare ce au produs și ce nu au produs, și pentru schimbarea perechilor, pentru pedigriu. Ăsta e compartimentul pentru castanii. Aici avem o femelă de anul trecut, culoare bună, coada destul de lată, ținută ridicat, veiul făcut, aproape ce trebuie la castanie. Pe piept are șanțul, dar e din cauza clocitului în perioada asta. Vă mai arăt un gulerat care închide aproape perfect gulerul. Vedem capul bun. Încă un mascul destul de ok. Și care bate la cuib, acum își caută perechea. Nu știe pe unde să iasă după ea. O pereche veterană, masculul 2014, Cătălin Raicu produs. Îl salutăm și pe Cătălin. Îl salutăm și pe Cătălin cu această ocazie. Se vede masculul și se vede poziția și vârsta spune cuvântul. Iar femela e produsă la mine 2015, leftata din față. O pereche care încă produce și sperăm să mai facă mulți produși. Acolo se observă și un puișor de anul ăsta care e oprit. Și mai ăsta e compartimentul de castanii. Ne aflăm în compartimentelor negrilor trenați și aici am 3 perechi de tangarong intercalați, dar predomină negri trenați. Acesta a fost compartimentul puiilor care e transformat, se
Se vede că boxele sunt spate. A fost transformat când am adus și rasa asta cu 2 ani de zile. Aici am 9 perechi de negri și 3 de tagarong. Se observă și la ei vitalitatea și voiciunea și sprinteni, iuți. Aici am păstrat un puișor de anul acesta care o să rămână pentru matcă. Deci se poate observa și varietățile, albul din negru, mucedul din negru. Porumbei cu care se lucrează și negrii trenazi am achiziționat acum 2 ani de zile. Matca provine de la Claudiu Bogdan de la București. Sunt porumbei, eu zic că ok, porumbei de lucru cu care se poate obține pe viitor performanțe. Aici ne aflăm în voliera zburătorilor Dungați Bragagii. Sunt porumbei care i-am achiziționat în iarna aceasta. Nu prea am avut timp să îi împerechez cum am vrut. Ei sunt achiziționați de la Ionuț Borboianu din Craiova, toată matca. Am 10 perechi și încercăm să mai lucrăm cu ei, să vedem ce iese. La ei mă atrage culoarea, totdeauna am fost fascinat de culoarea bragagie și încercăm să vedem ce iese.